Salut! Dragii mei prieteni, oameni frumoși ce sunteți, pentru voi astăzi am pregătit un subiect destul de mare și de des întâlnit în viața noastră socială, pentru că se raportează la modul cum noi suntem în societate vis-a-vis de ceilalți, în ce relație avem și în ce vrem să construim în viață. Pentru că inteligența emoțională este un aspect atât de dur și atât de greu se învață, încât odată ce este învățat, practicat, folosit, atunci noi putem să ne desfășurăm viața mult mai inteligenți, mai adaptați, un pic mai șmecheri, ca să rostim acest cuvânt de adaptare. Pentru voi, tot timpul vă rog să testați, să verificați, să practicați tot ceea ce spunem aici, să nu credeți nimic în tot ceea ce facem și să dați, dacă încă nu ați făcut-o, subscribe la acest buton de aici, ca să faceți parte din această mare comunitate de oameni frumoși care chiar vor să învețe și să practice ceva frumos. Să-i dăm drumul! Oameni buni, oameni frumoși, pentru voi am astăzi 5 secrete pentru dezvoltarea inteligenței emoționale. Inteligența emoțională a devenit un trend de folosință în a noastră societate și cine îl învață, cine îl practică, atunci are un mare aur în buzunar și umblă peste tot cu el, pentru că inteligența emoțională a devenit din fericire un factor la angajare, un factor în determinarea relațiilor, în familie, în comunicarea pe care o ai cu ceilalți și tot timpul se pretează la cei din jurul nostru cât și la noi înșine simultan. Ce este inteligența emoțională, o să mă întrebați? Este acest mod de adaptare a stărilor într-un context social sau interior, în așa fel încât să câștig ceva din asta, să nu stau într-un colț trist și să mă supăr pe mine că n-am reușit să fac ceva, pentru că sunt o groază de astfel de caractere și de personalități care din păcate ne pun la zid și atragem atenția și simțim indignare la tot ceea ce facem, pentru că nu ne-a făcut, nu ne-a spus corect cum trebuia, ne-a judecat, ne-a zis una și ne-a făcut alta. Ok, dacă vrem să câștigăm, să ne folosim de inteligența emoțională, lăsăm indignarea interioară la o parte, lăsăm judecata interioară la o parte, lăsăm tot ceea ce ne spunem noi negativ despre noi înșine la o parte. Inteligența emoțională este o adaptare emoțională pozitivă la tot ceea ce este în jurul nostru. 1. Pune-te în locul celuilalt. Ascultă ca și cum vrei să fii ascultat, vorbește ca și cum vrei să ți se vorbească, comportă-te ca și cum vrei să se comporte alții cu tine. Este o manieră de bun simț și de adaptare la ce este în jur și fii cum vrei să fii alții cu tine. Când în relație avem anumite momente tensionate, nu ne punem în locul celorlalți, pentru că dacă ne-am pune, nu le-am avea, le-am trece foarte repede peste ele. 2. Înțelege cu inima asta și cu creierul și cu mintea asta. Amândouă trebuie folosite simultan într-o nevoie de adaptare emoțională, pentru că ambele e nevoie să lucreze în același timp încât să se facă una, două să se facă una și să ne raportăm la mediul social prin ambele. Dacă doar una este folosită și alta este lăsată deoparte, ignorată, atunci o să apară anumite frustrări interioare că de ce n-a fost așa, putea fi altfel, nu m-am comportat cum vreau să mă comport. Inteligența emoțională se bazează foarte mult pe adaptabilitate sau pe adaptarea, dacă e un cuvânt mai potrivit pentru tine, acestor două funcții, emoția, trăirea, sentimentul și rațiunea, mintea, gândurile. Acestea două trebuie puse în folosință în orice context de inteligență sau de adaptare socială. 3. Stai sub a ta observație. Pentru ca să nu ajungi să stai sub a doctorului observație sau sub a psihiatrului observație, când te observi singur și ai acest auto-observație vis-a-vis de tot ceea ce simți, faci, acționezi, vorbești, gândești, devii mai capabil să-ți ordonezi singur maniera de comportament,
gândurile, vorbele și acțiunile. Autoobservația este un lucru greu de făcut și uneori poți cere ajutorul, alteori te poți disciplina prin autopedepsire dacă nu reușești, azi nu reușesc să... Dacă reușesc azi să nu înjur pe nimeni, am făcut ceva și nici măcar în gând. Merg în trafic și cineva intră în fața mea și nu îl înjur în gând, am făcut azi ceva util. Și cu astfel de lucruri poți să te joci, să nu te mai judeci, să nu te mai critici, ci să folosești autoobservația ca un mod benefic de autodisciplină în cât de mult vrei tu, pentru că este de fapt tu poți măsura, verifica și testa fiecare gând, vorbă și acțiune pe care tu ai. 4. Inteligența emoțională cere să fii deschis tot timpul la feedback. Feedback-ul este părerile altora despre tine oricând le vine lor să îți spună sau să-ți arate. De multe ori suntem așa, grumpy face, avem fața aia de nu mi-a convenit ce mi-a spus, dar în realitate îți face bine, te aduce într-un mod de autoeducare și de perfecționarea ta proprie dacă accepti feedback-urile altora. Și oamenii vor să-ți spună, uite, puteai să fii mai atent, puteai să fii mai răbdător, puteai să dai mai multă atenție la una și la alta, puteai să vezi cum îți vorbești, cum îți gestionezi emoțiile, puteai să fii cum vrei tu să fii. Și dacă ai primit acest feedback și îl iei într-un mod pozitiv, câștigi, dacă nu într-un mod negativ, pierzi. Avem tendința, pentru că este mai ușor să luăm într-un mod negativ și după aia ne supărăm din testimoniale sau din vorbele, din părerile, din criticile, din feedback-ul altora. Toate acestea e nevoie pentru ca inteligența emoțională să funcționeze, feedback-urile trebuie să fie luate pozitiv. 5. Inteligența emoțională cere să pui uneori piciorul în prag, să devii capabil dacă ești într-un business, într-un post de conducere, dacă ești CEO, șef, administrator, antreprenor, șef de scară, șef de blog sau proprietar la pisici. Trebuie să fii capabil să o dai afară și pe a ta mamă dacă e nevoie. Un business, un job, un post în care e nevoie să pui piciorul în prag, înveți pe inteligența emoțională să îți spui punctul de vedere, să nu rănești pe celălalt și să-ți duci la bun sfârșit obiectivul, încât toată lumea din jurul tău care lucrezi sau care gestionezi o relație să fie bine. Acest lucru cere uneori să înveți să spui pozitiv lucrurile, dar să le spui, să trântești un pic ușa dacă este necesar ca să atragi atenția, pentru că unii oameni de obicei sunt neatenți și dacă faci un care atrage atenție, hai acum să ne apucăm de treabă și v-am atras atenția un pic cu vocea mea ridicată, dar nu chiar așa se face, ci trebuie un pic de hai acum să învățăm, să ne ordonăm inteligența emoțională, să învățăm să punem piciorul în prag, să învățăm să ne adaptăm stările, emoțiile, aceste sentimente puternice care uneori vin și ne distrag la ceea ce facem. Trebuie să învățăm să le determinăm, să le ducem unde vrem noi, nu unde vor ele. Astfel aveți, dragi prieteni, 5 mari secrete pentru inteligența, pentru adaptarea emoțională la contextul social în care ne aflăm și ele vor fi utile doar dacă le practicați, le testați, le verificați prin propria dumneavoastră înțelegere. Să vă fie de bine!